Gilles de Rais a fost unul dintre cei mai bogați bărbați din Franța medievală. De Rais avea terenuri vaste în Bretonia, Anjou și Vendée. Valea Loarei era împânzită de castelele lui, printre care castelele La Suze, Machecoul și Champtoc. De Rais era însă și un erou, lăudat pentru generozitatea sa, pentru cunoștințele sale, frumusețe și curaj. În 1429, la 25 de ani, a luptat alături de Ioana d'Arc, punând capăt asediului englez asupra orașului Orléans. Această victorie a fost decisivă în războiul de 100 de ani, un război de uzură pentru câștigarea coroanei Franței. În semn de mulțumire, Carol al VII-lea, regele Franței, a permis familiei de Rais să-și împodobească blazonul familiei cu regalele flori de crin. Însă Gilles de Rais nu a rămas în amintirea oamenilor pentru gloria sa, ci pentru crimele pe care le-a înfăptuit. În 1440, Gilles de Rais a fost judecat și ars pe rug, după ce a mărturisit că ucisese în jur de 140 de copii. În vestul Franței sale natale, Gilles de Rais a fost supranumit de localnici Barbe Bleue sau Barbă Albastră. Acest personaj bogat și diabolic, care își ucide soțiile una după alta și le spânzură în pivniță, apărea în Conte de ma mère Loa, Poveștile mamei gâște, de Charles Le Perrault, 1628-1703. Culegerea cuprinde și cenușereasa și motanul încălțat. Puțin probabil ca Barba Albastră să fi fost inspirat din viața și crimele lui Gilles de Rais, însă imaginația populară a asociat cele două personaje. Ruinele castelelor în care odinioară Gilles de Rais a practicat satanismul și a ucis copii sunt considerate și astăzi castelele lui Barba Albastră. În Basc, în ciuda presimțirilor ei, o nouă nevastă se lasă atrasă la castel de Barba Albastră. Gilles de Rais își manipula servitorii și părinții victimilor în același mod. Între 1432 și 1440, de Rais a răpit și a ucis de sute de ori. Martorii de la proces au relatat cum aducea acesta copii în serviciul său, mai ales pentru a deveni pași sau coriști. Din mulțimea de cerșetori care se aduna la porțile castelelor pentru pomană, el își alegea copiii de țărani, atrăgând atenția slujitorilor asupra acestora. O femeie și-a vândut copilul pe prețul unei rochii noi și mărturii atestă că au existat copii vânduți pentru o bucată de pâine. Pentru faptele lor au fost răsplătiți cel puțin 16 complici, printre care 2 femei și 2 preoți. La început, părinții nu au știut nimic despre soarta fiilor și fiicelor lor, dar în 1440, la arestarea lui Gilles, existau deja zvonuri despre ceea ce li s-ar fi întâmplat copiilor dați dispăruți. Unii credeau că Gilles de Rais ar fi răpit băieți pentru a-i preda englezilor în schimbul propriilor soldați. Alții credeau că acesta ar fi mâncat copiii. A existat chiar și o poveste despre o carte magică pe care Gilles ar fi scris-o folosind ca cerneală sângele tinerilor. La procesul desfășurat în fața autorităților civile și bisericești, Gilles de Rais și-a mărturisit crimele, adăugând detalii lipsă și insistând ca mărturia sa să fie tradusă în franceză, pentru ca și oamenii obișnuiți să o înțeleagă. Procesul s-a desfășurat în latină. Mărturia sa amănunțită a urmat după ce a fost amenințat de Inchiziția franceză cu tortura pe roată. Din acest punct al procesului, dându-i seama că execuția era inevitabilă, de Rais, care era extrem de religios, a avut un singur scop: să-și elibereze sufletul de pedeapsa eternă prin mărturisirea păcatelor. Unica acuzație respinsă de acuzat a fost aceea că și-ar fi vândut sufletul diavolului într-un ritual satanic. Una dintre explicațiile oferite de Gilles de Rais pentru impulsurile sale criminale
a fost că se îndopa adesea cu mâncăruri sățioase și cu un vin special, extrem de condimentat, numit Hipocras. Iar mai fi spus unui complice că s-ar fi născut sub o constelație care făcea ca nimeni să nu-i cunoască sau să-i înțeleagă acțiunile improprii sau criminale. Este însă mult mai plauzibil că Deore să fi fost influențat de comportamentul paznicului și bunicului său, Jean de Craon. Când Gilles avea 16 ani, nepotul și bunicul au răpit-o pe Catherine de Thouars, verișoara bogată a lui Gilles, și au obligat-o să se căsătorească cu el. Căsătoria, inițial interzisă de biserică din cauza gradului de rudenie, a fost acceptată în cele din urmă. Tânărul Deore învățase să ia cu forța ceea ce își dorea. Deore a fost marcat de moartea timpurie a părinților. La vârsta de 16 ani, acesta luase parte la prima lui bătălie și văzuse de aproape moartea. Întrebat în timpul procesului când a început să comită crimele, Gilles Deore a răspuns: în anul morții lordului de la Suse, bunicul său. Execuția Ioanei d'Arc a lăsat și ea o rană adâncă. El fusese protectorul tinerei, luptase alături de ea și credea că tânăra fusese trimisă de Dumnezeu pentru a salva Franța. Merită menționa că povestea lui Gilles Deore a fost scrisă de autoritățile care i-au deschis execuția. În completul de judecată s-a aflat și ducele de Bretania, cel pe care Deore îl excrocase în afaceri dubioase. Se pare că în final aceste delicte l-au târât pe Deore în proces și nu zvonurile legate de uciderea copiilor. Mai trebuie remarcat că multe delicte de care a fost acuzat, cum ar fi alchimia, sacrilegiul, erezia și satanismul, au fost utilizate pentru a distruge pe oricine care ar fi intrat într-un conflict cu Biserica Catolică. De exemplu, acuzațiile înscenate de satanism erau utilizate în mod obișnuit împotriva evreilor. Ioana d'Arc, canonizată la 500 de ani după moarte, a fost și ea acuzată de câteva dintre aceste delicte și a fost executată de aceleași autorități ca Deore. Însă crimele lui Deore și mărturisirea sa lungă și tulburătoare poartă nimbul adevărului. La scurt timp după execuție, familia lui a încercat să-i absolve numele, dar nu au reușit să demoleze acuzațiile și au pledat pentru nebunia lui Deore.